proiect susținut de Primăria Municipiului București prin Administrația Monumentelor și Patrimoniului Turistic, în cadrul programului București Centenar. Au fost construite la aproape două secole distanță una de cealaltă. Sunt închinate aceluiași sfânt mare mucenic Elefterie, născut în jurul anului 100 în Roma Antică. Bisericile Sfântul Elefterie Nou și Vechi. Printre puținele locașe de cult din România care l-au ca patron spiritual pe mucenicul Elefterie, cel care la 16 ani devenea diacon, la 18 preot și la numai 20 era numit episcopul Iliricului. Biserica Sfântul Elefterie Vechi a fost ctitorită între anii 1743 și 1744 pe un ostrov al Dâmboviței de către negustorul Constantin Sin Maxim Cupeț și mitropolitul neofit întâiul Cretanul al Ungrovlahiei, cel care a inițiat legea eliberării robilor de pe moșiile bisericești. Astăzi, biserica, declarată monument istoric încă din 1915 de către regele Ferdinand, se află într-un amplu proces de restaurare. După primul război mondial, devenise neîncăpătoare pentru mulțimea de suflete venite să-și caute aleanul duhovnicesc. Preotul paroh de atunci, Mihail Bulacu, a decis în aprilie 1934 construcția unei noi biserici, mai spațioase. Lucrările au început în iunie 1935 cu binecuvântarea Patriarhului Miron Cristea, după planurile arhitectului profesor Constantin Ioțu, puse în aplicare de inginerul Dumitru Marcu. Tot în iunie, dar 36 de ani mai târziu, biserica avea să fie sfințită de către Patriarhul Justinian Marina. Pictura Bisericii Sfântul Elefterie Nou, realizată de pictorii Vasile Rudeanu și Iosif Cheber, în tehnica frescă, a reprezentat la vremea aceea o premieră pentru tehnica picturală din România. Pictura acestei biserici a fost făcută de către Vasile Rudeanu, avându-l ca ucenic și pe părintele Arsenie Boca, atunci se numea Zian Boca. Și se pare din arhivă am găsit că a lucrat aici vreo 6 luni părintele Arsenie. Pe bolta altarului mare se află Maica Domnului cu pruncul Iisus în brațe, de dimensiuni impresionante, iar înaintea Sfintei Mese este zugrăvită împărtășania Sfinților Apostoli de către Mântuitorul Hristos, în timp ce la baza pereților altarului sunt înfățișați sfinții ierarhi, liturghisitori, toate icoanele fiind în mărime naturală. Această biserică este dotată, așa cum vedeți, cu un model de catapeteasmă unic în România. Este după un model din Macedonia, din Skopje, și este lucrat în atelierele Institutului Biblic și a fost cheltuiala ei a fost suportată de către Patriarhul Justinian. Icoanele de pe catapeteasmă, deosebit de valoroase, sunt opera pictorului Stan Hermeneanu de la Govora. În subsolul bisericii se află un spațiu multifuncțional folosit pentru atelierele de pictură pe sticlă, expoziții, vernisaje, dar și sală de repetiție pentru coriștii biserici. Proiect susținut de Primăria Municipiului București prin Administrația Monumentelor și Patrimoniului Turistic, în cadrul programului București Centenar.